Majoritatea imperiilor ce vor fi prezentate în acest top au reușit să acapareze circa o cincime din suprafața teritorială a lumii, reușind să conducă sute de milioane de oameni sub aspirațiile și interesele Imperiului Central. Așa că hai să vedem împreună care au fost cele mai importante imperii din întreaga istorie a omenirii. Numărul 10. Imperiul Otoman, 1929-1923. Imperiul Otoman a reușit să ajungă la apogeul puterii sale între secolele 16 și 17. Acesta a controlat suprafețe din 3 continente, zone din Europa de Sud-Est, Asia de Vest și Africa de Nord. Imperiul Otoman era alcătuit din 29 de provincii și numeroase state vasale, dintre care unele au fost ulterior absorbite în imperiu, în timp ce altora le-au fost acordate diferite tipuri de autonomie pe parcursul secolelor. Imperiul a fost în centrul interacțiunilor dintre Occident și Orient. Imperiul Otoman a avut de-a lungul istoriei sale 4 capitale, ultima și cea mai importantă fiind Constantinopol, încă din 1453, după primul război mondial. În timpul domniei lui Suleiman Magnificul, Imperiul Otoman avea să cunoască maximul apogeului său. Numărul 9. Califatul Omayad sau Califatul de la Damasc, 661-750. Califatul Omayad a fost al doilea dintre cele 4 califate islamice, stabilit după moartea profetului Mohamed. Acesta a fost condus de dinastia Omayazilor. Deși familia Umayadă a venit inițial din orașul Mecca, Damasc a fost capitala califatului lor. În cele din urmă, califatul Omayad a reușit să ocupe mai mult de 7 milioane de kilometri pătrați, fiind cel mai mare imperiu din lume până la acel moment și al 5-lea cel mai mare imperiu din toate timpurile care au existat vreodată. Omayazii au stabilit cel mai mare stat arab-musulman din istorie. Din vremea lui Mohamed până în 1924, califatele succesive și contemporane au fost ținute de dinastii diferite, ultimul fiind Imperiul Otoman. Numărul 8. Imperiul Persan, 550 înainte de Hristos, 330 înainte de Hristos. Babilonieni, acadieni, asirieni, sumerieni, sciți, parți, mezi, elamiți, egipteni, etiopieni, înainte de apariția Imperiului Roman, toți erau considerați persani. Imperiul Persan a reușit practic să unifice întreaga Asie Centrală, ce era formată dintr-o mulțime de etnii diferite, regate, imperii și triburi. A fost cel mai mare imperiu din istoria antică. La apogeul puterii sale, Imperiul Persan era extins pe aproximativ 8 milioane de kilometri pătrați, reușind să cuprindă teritorii din Iran, Afganistan, Irak, Turcia, Siria, Egipt, Israel, Liban, Cipru și chiar porțiuni mici din România, Bulgaria, Grecia, Arabia Saudită, Libia, Sudanul de Nord, Caucaz, India și China. Decăderea Imperiului a coincis cu cucerirea acestuia de către Alexandru cel Mare în 330 înainte de Hristos. Numărul 7. Imperiul Bizantin, 330-1453. Denumit și Imperiul Roman de răsărit, acesta avea capitala la Constantinopol. Pe parcursul existenței sale de peste 1000 de ani, Imperiul Bizantin a reușit să fie una dintre cele mai importante forțe economice, culturale și militare din Europa. Momentul de decădere al Imperiului Bizantin a început în 1204, odată cu asaltul cruciaților asupra Constantinopolului în timpul celei de-a 4-a cruciade. Numărul 6. Imperiul dinastiei Han, 207 înainte de Hristos, 220. În timpul perioadei când diferite facțiuni chineze se băteau pentru supremația țării, întregul teritoriu al Chinei era într-un război civil cu diferite regate din interiorul ei, ce se luptau pentru conducerea țării. În cele din urmă, facțiunea Qin a câștigat, reușind să guverneze întreaga Chină. Dinastia Qin nu a durat mult timp, iar cei din Han au reluat conducerea Chinei, reușind să controleze în cele din urmă țara pentru aproape 400 de ani. Perioada dinastiei Han este considerată o epocă de aur în istoria Chinei, în ceea ce privește realizările științifice, economice, culturale și politice. Apogeul dinastiei Han a fost atins în jurul anului 100 înainte de Hristos, când au reușit să controleze peste 6,5 milioane de kilometri pătrați. Chiar și în ziua de azi, cei mai mulți oameni chinezi se referă la ei înșiși ca fiind urmașii a lui Han. Astăzi, poporul Han este considerat cel mai mare grup etnic din lume. Numărul 5.
Imperiul Britanic. În cea mai mare extindere a sa, în secolul al XX-lea, Imperiul Britanic a fost cunoscut ca cel mai mare imperiu din istorie, reușind să controleze peste 33,6 milioane de kilometri pătrați în anul 1922, ceea ce însumă 20% din suprafața uscată a lumii, având peste 400 de milioane de locuitori. Moștenirea lăsată de Regatul Unit al Marii Britanii acestor foste colonii au fost reformele politice, culturale și economice. De asemenea, o altă moștenire importantă a constat în limba engleză, care s-a răspândit în fostele colonii, devenind a doua cea mai vorbită limbă pe scară largă în întreaga lume. Imperiul Britanic este cu siguranță unul dintre cele mai influente imperii ce au existat vreodată în istoria omenirii. Numărul 4. Sfântul Imperiu Roman. 962-1806. Sfântul Imperiu Roman sau The Holy Roman Empire a fost un imperiu multietnic ce cuprindea teritorii din Europa Centrală, dezvoltându-se de-a lungul Evului Mediu. Acest imperiu a fost considerat o superputere a vremii, reușind să controleze zone importante din Europa, influențând teritorii importante din Europa. Numărul 3. Imperiul Țarist. 1721-1917. Imperiul Țarist sau Imperiul Rus a fost unul dintre cele mai mari imperii, reușind să controleze teritorii de pe 3 continente, fiind întrecut doar de Imperiul Britanic și cel Mongol. La începutul secolului al XIX-lea, Imperiul Țarist se întindea în sud de la Marea Neagră până în nord la Oceanul Arctic, iar de la est din Alaska până la vest în Oceanul Pacific. În 1897, la un recensământ, Imperiul Rus era a 3-a țară ca populație după Imperiul Britanic și China. De asemenea, Imperiul Țarist era precursorul URSS-ului, fiind destrămat în 1917 în timpul Revoluției Bolșevice. Un rol important l-a avut în stoparea expansiunii lui Napoleon în 1812-1814. Numărul 2. Imperiul Mongol. 1206-1398. Totul a început când Temujin a promis în tinerețe că va aduce lumea în picioarele lui, reușind aproape să-și țină promisiunea. Primul său act a fost unificarea triburilor mongole împrăștiate. Apoi a pus ochii pe China, iar restul este istorie. Din Vietnam până în Ungaria, Imperiul Mongol este cel mai mare imperiu învecinat din istoria omenirii, reușind să cucerească peste 32,8 milioane de kilometri pătrați, atingând apogeul în 1279. Din nefericire pentru ei, imperiul lor a fost prea mare pentru a fi putea controlat și nu a existat nicio unitate între culturile diferite cucerite. Mongolii erau luptători neînfricați și nemiloși, dar aveau puțină experiență în administrație. Imaginea mongolilor ca popor brutal și sălbatic este renumită în istorie. De asemenea, prin cuceririle făcute, au dus la cele mai sângeroase lupte cunoscute până atunci de lume, pierzându-și viața peste 80 de milioane de oameni doar în subcontinentul indian. Decăderea Imperiului Mongol a fost cauzată de luptele între nepoții lui Gengis Khan pentru putere. Numărul 1. Imperiul Roman, 27 înainte de Hristos, 395. Cel mai puternic imperiu care a existat vreodată în lume este fără doar și poate Imperiul Roman, care a dus la schimbarea lumii prin sistemul său de administrare și cel militar. Chiar dacă acesta a fost republicat din 509 înainte de Hristos până în 27 înainte de Hristos, moment în care ia apariție Imperiul Roman, când Senatul Roman îi acordă lui Octavian titlul de Augustus. Acesta, de-a lungul timpului, a numărat de la înființarea sa până la căderea Imperiului Bizantin o durată de 2214 ani. Roma antică a contribuit în mare măsură la dezvoltarea legilor, războiului, artei, literaturii, arhitecturii, tehnologiei, religiei și limbii latine în lumea occidentală. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă da, nu uita de like, iar dacă ești nou pe canal, un subscribe m-ar ajuta foarte mult. Și evident, nu uita de share, ca să vadă și prietenii tăi la ce curiozități te uiți tu. Eu am fost Joker și vă mulțumesc pentru vizionare. Salut!